Bine v-am găsit la o nouă serie pe canal. De data asta jucăm Euro Truck Drive pe telefon. Luăm un Select City și ne gândim Cluj-Napoca. Și începem jocul. Acest joc este cum ar veni Euro Truck. Ducem, transportăm chestii pe diferite părți continentelor. Am gândit astăzi să filmăm un episod scurt ca să fie început de serie frumos și în continuare vom continua cu mai multe episoade. Vedeți, ne dă să alegem ori așa, ori cu volan. Eu o să iau volanul, mă simt mai bine. Ne arată că trebuie să mergem la săgeata aceasta ca să ne luăm misiuni show, da? Avem puține, dar o să luăm una scurtă pentru început. O să luăm pe aceasta. Ne dă acolo și când o luăm o să ne arate drumul unde trebuie să parcurgem. Revin imediat. Și am revenit. Deja am luat-o, vedeți? Și acum ne arată drumul unde trebuie să mergem. Ea este foarte lungă și trebuie să avem grijă la ea să nu ne atingem în toate gărdurile. Eu o să am experiență, trebuie să dau pe așa, că mă văd mai bine. Hop, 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 hop. Semnalizăm. Frumos, încetul. O să trecem un pic așa pe iarbă. Așa, gata. Ce aici nou în bord ne arată. Ne arată unde trebuie să mergem pe linia roșie. Tragem un semnal. Dreapta. Oprim la semafor. Așa trebuie să respectăm regulile rutiere. Și continuăm acum. Aseară am pus episodul 3 din Farming Simulator 2014, când recoltăm, și am zis că o să fac off camera eu bani ca să, când intrăm în joc, să cumpărăm chestii sau să vindem mai mult. O să fie un episod în care o să vând, o să încerc să bag un pic de viteză să trec pe verde. Ops! Și am încurcat un pic drumul, scuzați. Dar o să întorc pe aici, imediat. Ce problemă, nu m-a văzut nimeni și pe verde. Dăm un semnal. Ops, scuzați, asta e, n-am avut ce face. Nu mai așteptăm din cauza că am pierdut timpul. Vedeți, am pierdut și control, și de asta. O să mergem înainte, frumos. Gata, ieșim imediat din oraș. Și ținem o viteză constantă, să nu... Cum să aud dacă atingem. Nu nicio problemă. Ne-am încărcat și ne dă imediat. Se dă olandează mapa. Acum trebuie să parcurgem drum. Eu am mai mers pe drumurile astea de Cluj și cum o să fie acum în joc, așa sunt și în realitate. Aproximativ. Jocul este făcut așa cum este și în viața reală, dar cu mici particularități, nu este texturat bine, nu... Vedeți, textura este proastă un pic pe aici. Din cauza aceasta, dar mie îmi place acest joc și de asta voi pune un videoclip astăzi din Euro Truck, adică cât putem filma. În timp de 15 minute, poate încerc să fac misiunea aceasta în 15 minute
să nu dureze mai mult să pun în două părți, că nu aș vrea. Eu m-am gândit să o pun în 15 minute, să termin misiunea, adică uitați, trecem pe aici prin oraș ceva, la stână de oi. Și acum o să avem dealuri, coborâșuri multe și grele. Dacă o să intru pe iarbă sau o să fac, mă scuzați, na, m-am jucat doar o dată de când l-am instalat și din cauza aceasta, ați văzut? V-am zis. Are un pic de asta, refresh motorul. Am un pic mai tare dacă nu se aude, ca să mă aud și eu și din cauza aceasta. Ați văzut? Pierdeți imediat controlul dacă nu știți cum să-l controlați imediat sau vedeți ce avem panta abruptă pe aici. Ați văzut? Am pierdut controlul. Imediat, dacă am băgat un pic de viteză mai mare, am pierdut controlul la vehicul. Dar l-am remediat imediat. Trebuie să mergem foarte încet aici, cauza că el prinde singură viteză la vale. Nu mai trebuie din volan. Trebuie să ploaie. Asta e. O să zic un girofar. Vedeți, prinde singură viteză la vale. Fără să pui viteză, fără nimic. Ia prins singură viteză la vale. Odată trebuie să stai și cu degetul pe frână, să nu scapi, vedeți? Scapă imediat dacă prinde viteză. Mai de viteză, scapă. Deci, încet trebuie să... Acum să băgăm un pic de viteză aici. O să continuăm așa. Avem peste 35 km de parcurs. Nu mult. Și-am pierdut controlul la camion. Ploaie. Și-am pierdut controlul la camion. Pornește greu. Un pic. Scuzați-mă, dar... S-a făcut un pic de lag de la ploaia asta. E foarte... O să merg un pic așa, la încet. Hop. Trebuie să mergem încet în curbele astea, dacă nu deraiez de pe ați zis, am deraiat și am plecat la plimbare. Trebuie să puneți frână, încetul. Deraiat, mai ales când plouă, deraiat și am plecat pe autostrada aici de Rupex. M-am oprit. Și
De asta nu enervează la monde. How's the weather up ahead? La ce să vorbește, sunt alți Eurotrack, și-am zis, alți ăștia, tracker și vorbesc. Deci eu dacă dau aici acum și dau la generic, It's not the sheep's business from where the moon drinks his water. am zis de toate ce-am avut eu. Shit. Sprijinăm și de aici. Chiar urmează curbe de așa drastice. Opa. Ajunge. Astăzi. Stai din greu. Am să nu cred ceva. Oh, aici ce vindători să fie greu, dar o să fac probleme. O să lăs un pic așa și o să pun pe frână eu. Și realizeze singură. Și realizeze. Okay. Mai bine. Așa este. Vezi un pic de largă și de caldă. Loi, mă uitam la asta. Continuăm, poate ajungem la destinație în episodul acesta. De câte minute filmăm? 13 minute, nu știu, am sigur dacă ajungem, da, vedem noi. Dacă nu, cam aceasta este jocul și o să revin când o să ajung la destinație și o să vă arăt cum arată destinația. Hai, revenit, uitați cum